Bună, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul Max Cel Tare. Astăzi vom face un nou episod. Bine, clar vom face un nou episod cu acest joc. Se cheamă Turbo Stars. Și am zis în videoul trecut că o să ne jucăm și ne jucăm. O să las așa muzica. Și hai să gradăm ceva, n-avem bani și uitați, aici sunt playerii. N-am cum să vă arăt, că dacă o să pun mâna pe ecran o să înceapă jocul. Și hai să începem. Suntem deja primii. Sau? Suntem primii? Nu suntem primii. Aoleo. Nu trebuie să mă duc pe acolo, e foarte greu să controlezi. Și am terminat pe locul 1. Ok, foarte bine. Bine, no thanks. Aici dacă completăm bara aceasta o să ne dea skin-ul ăsta, cred. Nu m-am jucat, m-am jucat doar foarte puțin să văd cum e jocul înainte. Ce chester să alegem? O să alegem ăsta. Ok, ăsta. Și ăsta. Ok, avem destul de mulți bani și să vedem ce upgradăm. Da. Level bonus. Aici trebuie să luăm câțiva mulți bani. Nu, deci am sărit. E destul de greu să iei bani, că se mișcă foarte repede. Ok, am luat destul de mulți acolo. Magnet, fix ce ne trebuia. N-am luat așa mulți bani, dar... ba da, am luat mulți bani. Avem o grămadă de bani, să vedem ce upgradăm. 80%, mai avem puțin, cred că vreo rundă sau două. Și aici o să upgradăm o grămadă. Nu facem acum, dar ne obligă. Să dăm un rating, adică să spunem când a plăcut jocul. O să dau 4 stele. E tare. Da, știam că o să mă duc aici. Nu le trebuie. Bun, acum upgradăm. Întâi le vreau pe toate la 20%. Acum o să dăm mai mult speed-ul. Și mai trebuie încă unul care să-l alegem. Aici să ne dea mai mulți bani. Aici. Ok, am început. Nu știam când începem. Ce bine că am luat subilele. Și dacă se apropie cineva de mine să-l dau mai în spate, adică să piardă. Sau nu prea știu cum e. Sunt locul 1, cred. Hop. Nu sunt. El e locul 1. Ați văzut? L-am aruncat, să zic așa. Și am câștigat. Acum să vedem cât mai avem la sută. Dacă mă întrebați, habar n-am ce facem cu diamantele. 100%. Și după cum vedeți, avem acest skin. Trebuie să dăm reclamă. Nu vreau. Bun, avem bani. Shop. Poate aici ne trebuie diamante. Da, aici ne trebuie diamante. Oare putem să cumpărăm ceva? Da, nu putem. Skateboard. Nu ne lasă. Aici cred că... culoare. Stai, sper că nu ne-a schimbat culoarea. Îmi plăcea verde. Bine. Ăla lasă banii. Și să încerc să... Sunt locul 2, nu? Nu, tot apar playeri.
Nu, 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 nu. Locul 6, nu pot să cred, locul 5. Asta e. N-am putut să m-am blocat acolo foarte mult la rampă. Mă întreb cum schimb culoarea. No thanks. Shop. Cu reclamă culoarea. Bine, să upgradăm din nou viteza. Viteza îmi place foarte mult pentru că, după cum vedeți, deja n-am dus înainte, dar nu foarte înainte. Suntem locul 1 și am câștigat. Bun. Ok, no thanks. Nu vreau să dau reclamă, nu-mi place, adică practic strică jocul. Să vedem ce ne dă. Patine. Asta și asta. Nu ne-a dat. Bine, mai avem de upgradat. Asta. Și acum... Dar vedeți, aici sunt doar eu, care sunt ultimul loc. Și mai sunt încă 3 playeri. Și mai sunt și alții în față. Deci n-am cum să fiu primul din prima. Uitați, vezi? Adică unii... Vedeți? Uite. Uitați. Sunt deja în față. Nu înțeleg de ce. Adică și noi putem să fim în față sau... Bine, oricum nu ne pasă că suntem deja locul 1. Locul 1. Bine. Level bonus. O să merg mai încet. Vreau să încerc să iau cât mai mulți bani și să nu fac mai multe scheme. Înțelegeți? Dar n-am cum să iau mulți bani pentru că dacă merg încet și am câștigat destul de mulți bani. Am o grămadă de bani. Uitați cât bani e, dacă ne uităm, cred că la 2 sau 3 reclame, nu cred că e una, că una e prea puțin pentru 3000 de bani sau coins. Speed. Bun. Avem bani să ne luăm mingea aceea de acolo, dar... parcă nu prea vreau. Ok, nu trebuie să luăm prin apă. Locul 10? Wow! Wow! Nu cred. Ok, trebuie să-l întrecem pe cel om care-i cad bani din geantă. Nu, ok. Suntem 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Suntem locul 1. Și cam atât a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă vreți să facem în continuare episoade, nu uitați să dați like și subscribe și ne vedem la următorul episod.